Ce ne puteți spune despre evenimentul care se va desfășura sâmbătă aici, la Mega Group? Da, sâmbătă la Mega Group, între 10 și 16, avem de fapt a doua ediție de English Breakfast, dar nu numai English Breakfast, înseamnă odată ofertele speciale care le avem în primăvara asta, având în vedere că în curând o să înceapă și programul remat. Totodată vă invităm și la un test drive, avem 8 mașini la MG pe partea de test drive, începând cu variantele pe benzină, variantele hibrid plus, variantele plug-in hibrid și, bineînțeles, și varianta electrică. Totodată mai venim și cu o noutate în Timișoara. Astăzi ne-a sosit MG Cyberster, deci o mașină de efect pe care mulți timișoreni doresc să o vadă de mai multă vreme. E vorba de o mașină electrică cu tracțiune integrală 4x4, motor de 510 cai, o mașină care prinde 100 în 3,2 secunde. Și care va putea fi admirată la ziua porților deschise. Care va putea deschise. fi doar admirată la ziua porților deschise. Sperăm că în viitor, până la sfârșitul anului, să avem una și la test drive. Pentru test drive trebuie făcute înscrieri în prealabil sau în ziua respectivă? Da, ar fi bine să ne contacteze chiar și vineri clienții aici. La modelele unde am avut multe test drive-uri în decembrie, chiar am dublat, cum e vorba de ZS-ul Hybrid Plus. Acolo deja avem 2 mașini la test drive. Vă așteptăm cu o echipă de 15 oameni. Aici o echipă dedicată test drive, o altă echipă pentru ofertare, o altă echipă pentru programare. Deci nu e o problemă și în decembrie ne-am descurcat cu număr mare de clienți, atât cu partea de test drive, cât și cu partea de English Breakfast aici.